Acolo, Mecisoare, m-am prietenit, mai erau români acolo, m-am prietenit cu un băiat la Curtea de Argeș, dintr-o biserică penticostală, părinții lui. Mama lui, când a auzit că în Mecisoare, a trimis o Biblie. El o citise de vreo câteva ori în Noul Testament și mi-a zis, bă, uite, ia și tu cât stai aici, citește cartea asta. Și mi-a dat Biblia să citesc. Și acolo, citind Biblia, viața mea a început să schimbe. Am început să aflu pe Iisus Hristos. Am început să aflu pe cineva care salvează vieți. Care și-o dat viața și-o plătit pentru tot ceea ce am făcut, pentru toate infracțiunile și rănile mele. Mi-am pus încrederea în el, dar știți de ce? Eram constrâns acolo, la închisoare. Și știți când îl laud oamenii cel mai bine pe Dumnezeu? Știți când îl laud oamenii cel mai bine pe Dumnezeu? Când îți la spital, când îți pe patul de moarte, când îți la închisoare. Duceți-vă, fac misiuni prin penelegeare. Duceți-vă și vă spun să vedeți ce e vlavios și scot acolo, de Dumnezeu. Dar știți care e gândul lor? Primul gând? Dacă mă scapă, dacă există Dumnezeu, să mă scăpi de aici. Eu la fel am spus. Dacă există Dumnezeu, să mă scăpi de aici. Și eu voi crede în El. M-a scăpat Dumnezeu de acolo. Am scăpat la... N-am făcut pedeapsa care trebuia. Undeva pedeapsa mea s-a întrerupt. Hristos și-a arătat puterea Lui în viața mea. Am zis, dacă tu existi cu adevărat, scapă-mă din închisoare. Și m-a scăpat din închisoare. Am scăpat de acolo, m-am gândit foarte bine la lucrul ăsta, am văzut puterea Lui, dar venind acasă, anturajul, prietenii mei, abia mă așteptau să începem din nou aceleși lucruri. Să începem din nou să facem rău. Și am uitat din toată întâlnirea mea cu Iisus Hristos în închisoare. Și m-am apucat din nou de aceleași infracțiuni. Mi-am lărgit area de acțiuni și am plecat în Spania pentru asta. Și acolo în Spania am stat o perioadă, o vară întreagă. După aceea m-am întors în Franța, doar pe infracțiuni, pe furăciuni și pe toate relele astea care sunt păcate în lumea aceasta. În toamna anului 2005, m-am întors în țară. M-am întors acasă, m-am împrietenit cu un creștin de la Târgovna și tot îmi spunea despre Dumnezeu. Și discutând multe lucruri cu el, și eu aveam cunoștință despre Dumnezeu, că cunoșteam, l-am cunoscut acolo, în pușcării, știam ceva despre el din Biblie, am început să vorbesc cu el, frate. Și spuneam, frate, el îmi spunea, într-o zi Domnul Iisus Hristos o să te facă fratele meu. Și eu am spus, mă, dacă Dumnezeu va vrea, asta e. Și tot discutând cu el, la un moment dat, a început să mă pictisească. Insista prea mult asupra mea. Și când îl vedeam pe stradă, evitam. Căutam să nu mai mă întâlnesc. Pentru că insista prea mult, prea mult. El își dorea așa de mult să mă întorc la Iisus Hristos.